Nicolae Cârligeru, candidatul AUR pentru primăria Văgiulești, susține că alegerile locale din comună au fost fraudate chiar de contracandidatul său de la PSD, Constantin Pârjol. Acesta a depus o sesizare la Biroul Electoral Central. Mai exact, nu vor să numere voturile cele de primar, le-am numărat pe toate cele, dar la insistențe și cu scandal și cu alea, nu ieșeau 3 voturi. Am sesizat faptul că au făcut cheia pe 0, dar voturile nu sunt. Le-am demonstrat, le-am mai numărat odată astăzi și am găsit un vot la alt partid, la PNL, am găsit un vot în plus, dar 2 nu există. Și le-am zis, domnule, ca să facem cheia, toate voturile de primar trebuie numărate integral. Deci voturile care au venit pentru votare, voturile anulate, voturile la fiecare partid și voturile care au rămas nevotate, care sunt anulate după închiderea secției de votare. Voturile care au rămas nevotate, n-au vrut să le mai numere. Acum m-au chemat din nou în secție. De azi dimineață mă cer pe chestia asta, că le-am spus că aduc televiziunea aceasta, m-au chemat ca să le numărăm. Dar ei vor să le numărăm după ce au plecat oamenii mei din secțiile de votare. Vă dați seama că ei au putut să facă acolo tot felul de măgării. În instanță fac, nu vă mai spun cu secțiile de votare ce au făcut mobile. Au pus angajații primăriei cu mașinile primăriei să meargă cu urnele mobile și indica la oameni ce să voteze. Candidatul AUR mai afirmă că după închiderea secțiilor de vot, cei din comisie au fost puși să semneze procesele verbale în alb. Asta, ce-i costă? Consiliul Județean. Da. Este anfilat. Da? Este semnat de membrii comisiei. Da? Când a fost semnat de membrii comisiei? Domnule, domnule, spune când a fost semnat. Eu ce spun, ce lasă? Păi îți dau rețetă, îți dau. Da, păi dă-mi acum, când a fost semnat? Când a fost semnat ăsta? Aseară. Aseară a fost semnat, da? E legal? Nu e legal, bă, dă de treabă că mă face să vorbesc curat. Gata, hai. Păi zi să răți. Păi bă, da, păi dă-o dracu de treabă. Păi eu știu, dar dacă ne bate în joc unul de altul... Da. O să ne întâlnim și nu prea îmi place să... Da, dacă ne bate în joc unul de altul, o lăsăm. Așa puțin respect. În urma sesizării depuse, la fața locului au venit și organele de poliție pentru a clarifica situația.